Începem de la boxa 1, Dalmațian Pitic. Fiecare dintre iepurii mei are un nume sau un indicativ ca să le pot urmări genealogia. Un mascul care de obicei e foarte energic, așa că l-am botezat Turbo. Unii foarte ocupați cu mâncatul, cu masa de seară. Am și o femeluță neagră provenită din Dalmațian. Și acum ajungem la partea de Dalmațian mare. Am câțiva și mari. Asta e preferatul copiilor, la poreclit ronții. O femeluță tânără de Dalmațian mare. Și aici avem femele din producție proprie. O femelă care nu are un desen foarte grozav, dar în schimb e o mamă foarte bună. Asta e femelă de Dalmațian Pitic, dar cum se întâmplă la rasa asta, cresc unii cam mari. Aici o femeluță, am botezat-o Carla, că am adus-o din Germania, pregătită să facă niște puiuți. Mascul de Dalmațian mare. Referitor la cuști, mi-a plăcut foarte mult când am văzut anul trecut în Germania hrănitorile astea cilindrice, așa că de asta am vrut și eu, dar se pare că iepurilor nu le-au plăcut chiar așa mult ca și mie, pentru că încă n-au învățat să mănânce din ele. Unii. Aici am un mascul de Dalmațian Pitic care e din producție proprie, care îmi place destul de mult la tip și la formă. Minusul lui, ca să zic așa, e că pe o parte are desenul foarte slab, pe când pe cealaltă e cam ce ar trebui. Deci, jumii-juma. Pe ăsta l-am botezat Carl. E cumpărat anul trecut de la Naționalele Germanii, de la Karlsruhe. Ăsta e un pui de-a lui, destul de bun în tip și formă și în desen, dar cu foarte puțin negru pe ureche. Și celălalt care vi l-am arătat mai înainte e tot produs din el. Da, asta e masculul care îl consider eu cel mai bun produs din anul trecut, care dacă anul ăsta am fi avut expoziții sau așa ceva, cu ăsta cred că aș fi făcut și eu niște puncte. Doar că nu avem expoziții, nu?
Da? Tot de crescătoria mea ține ceea ce numesc eu barul. Aici am mâncarea, apa, fânul, mi-a venit ideea să-l țin într-un butoi ca să nu se împrăștie peste tot și, foarte important, îl numesc Excel-ul. Calendarul unde țin toate datele. Tot ce tratamente, fătări în perechier, tot.